One dude in a dino suit will be played like a fool. He is Velociraptor's Lone Ranger, serving poolside justice while laughing at danger. His badge shines brighter than the summer sun. His flip-flops echo loudly like a warning drum. No cannonball too small, no punk too mean. Meet Purple Death, ultimate aquatic law machine. Fierce, he's so fierce. If you pee in the pool, he will take you to school 'cause he's fierce. He's so fierce. Got his shades on at night 'cause his badge shines so bright. Always ready to fight. He's justice watertight. That's right. He's the Purple Death, the chlorine. 42, 41, 39, 38, așteptare Revelion, 35, 34, așteptare Revelion. Ca noi așteptăm Revelion, 29 de secunde și vine Revelionul anului 2026. Să terminăm. Mai pe Revelionul anului 2026. Încă 2027. Așteptăm 2026, în 6 secunde face 2026, 4, 3, 2, 1, 2026, BOOM! S-a dat artificiile. Hai mă, 0 secunde. Nu mai așteptăm până când se face 2026, nu mai e până. 6 secunde, uite, 6 secunde mă așteptăm. 3, 2, 1, hai. Arată așa și... The pen. No cannonball too small, no punk too mean. Meet Purple Death. Am așteptat Revelionul. Así me gusta. A ti me gusta. A ti me gusta, no me gusta. Să destină la cea de-a doua și la nu știți voi că stai așa de nebun că trebuie să-i dau eu jetul. Îi dau eu căpățânarea. Cu căpățânarea mică ai tu, și tu ai 2 IQ, uite și pe ăsta, uite-le, uite-le. Bravo, pune bomba, e prea bună. Nu, Leon, nu Leon. Nici eu nu pot. Leon, vină încoa, Leonescu Porcescu. M-a omorât Leonescu Porcescu. E bucescu. Nu-mi dă cadou. Free. Păi, încă nu l-am văzut. Nu mai trebuie să fac eu o combinație bună să vă aplice Legendary. Hai să punem 2 diamante la încercare. Punem 2 diamante la încercare tot diamant. Bă, de ce unul are 30 și altul 300, pardon? De ce nu se întâmplă? Hai, bă, Siciliană. Hai, mă, Stick. Ia Stick. Nu știu ce zice. Hap. Deci o schemă nouă, pot să te duci aici. Și vii după aia când ai venit cu ăla. Deci înțelegi ce zic? Nu înțelegi, nu? Are super pe ăla. Mulțumesc, mă dai 10 diamante. Acum mă duc la 1 de...
Red Bull, ești obsedat după Red Bull, nu? Red Bull, Red Bull, noi putem, ce mai bun, da? Nu mai dau pe tot. Nu mai am pe sol la mers, bă! Nu! Hai pe teleportare! Am zis, puteți ascunde. Puteți fugi, dar vă puteți ascunde. Bun, hai să vă arăt. Yes! Yes! Ia mă, ce zică? Pustriza! Dar nu știu că picăle de sunt prea bun la cadou. Dai de pică stantă. Bă, dar nu vreau stantă, vreau Brairot. Brairotas. Hai, bau, hai, dă-i. Că intră un bau, că ne mănâncă, da, bau. La 3 seara ne mănâncă Poco, da? Uite asta vine, dacă mulțumesc. La 3 seara vine M și vă mănâncă. Că ne mănâncă Shelly lui, shit. Așa aici, că nu? Așa, dacă mor aia. Mamă, nu mai înțeleg nimic. El primo, vei niște muși, n-a pus nimic. Pam și pam. Ce-am mai de bro? Facem 2-3 ar fi, nu? 3 ar fi. Facem 3 chestii de alea să ne face cadou. Bă, dar asta n-a dat. Bă, dă cu rită. Uite-ca mucuica. Gata, mă, cine e ăla? Ieși afară de oriunde-i fi, că dacă nu ne omor, te omor. Afară. Bravo, Rico, bravo. Rico, hai mă duc la urmă. Easy, Am zero. Don't block. Yes, man. Yes, începe război. Atacant, mijloc. Atacant, mijloc, nu știu ce se întâmplă. Super air. Bă, da la fi! Yes! Leonardo. Dai de Leonardo. Te pe Leonard, bă. Îl iau pe Spike. Nu, Leonardo. Schele. Gotta get that loot. Ba, bro, omorâm oamenii. Broc. Let's go.
destroyed. Bro, ce? Nu. Whoa, whoa, whoa! Easy peasy, DPD, bro. Dacă dat mai bun, hai. Uite și cum e asta. Nu, ce-am făcut? Cause he's fierce, he's so fierce. God saves on a night. Always ready to fight, just Back on the grind. Let's go! Ia, death. 21, 97. Just ready to fight. People call him the Purple Ranger. Dar uita, Ready to when there's danger. Crime doesn't win, it gets sunk by the rules. Every perk goes down on a ship. To the deep unknown, he's a hero indeed. bă, de ce a fost mai multe? He's so big. Ce reclamă? Ha? Ugh, hyperchargers aren't even fun anymore. Gadgets and star powers need a buff too. Hey kids! What? Check out these new Brawl Stars Buffies. Awesome! Fantastic! Let's sum it up! Introducing new Brawl Stars Buffies. Collect them all and unlock the power of your favorite brawlers. I've got the Mortis Gadget Buffy! I got Colecționează brawleri ca să primești recompense. La ce recompense primești, că nu înțeleg. Alea sunt recompensele, nu? Și brawleri Cuba, așa se numesc alea. Așa cred că se numesc. Și oricum va. Bun, deci acesta a fost videoclipul. Nu uitați, dacă v-a plăcut, să apăsați pe butonul de like. Eu am fost Andrei și ne auzim la următorul videoclip.